Grason, ce vorbim astăzi? Astăzi vorbim despre 8 locuri de neratat din Bangkok. În afară de toate terasele la care poți să mănânci. E bună? Sau street food-ul, Doamne, street food-ul din Bangkok. E super bună. Deci este o mâncare în Thailanda, cel puțin nouă așa ni s-a părut, cum n-am găsit, adică acolo am învățat să mâncăm picant, acolo am învățat să gustăm din toate aromele și nebunile pe care le poți găsi în Asia. Bangkokul practic este un loc pe care trebuie să-l vizitezi dacă mergi în Thailanda. Noi am stat acolo 10 zile, este o diversitate culturală incredibilă, are și Chinatown, are și locuri mai europene, are și locuri de care vrei tu. Tot ce vrei găsești în Bangkok. Ai zgârie nori, ai cocioabe, să le spun așa, ai toate lucrurile la un loc, sunt foarte fain îmbinate, să spun așa, și o să-ți placă. Nu mai spunem că oamenii sunt incredibili. Sunt incredibili, într-adevăr. Noi am citit despre Bangkok, despre Thailanda, că thailandezii sunt unii dintre cei mai zâmbăreți oameni. Am plecat destul de sceptici în Thailanda, deoarece plecasem din Bali și aici oamenii sunt extraordinari, însă credeți-ne pe cuvânt, thailandezii sunt top și din cauza faptului că nu profită de tine ca și turist. Da. Cel puțin în zonele în care am fost noi, dar am fost în niște zone destul de turistice din Thailanda. Ok, cake. Cu un craft. Da. Ai aceleași prețuri ca și localnicii și ăsta e un lucru destul de interesant pentru că nouă ni s-a părut interesant deoarece nu se întâmplă în Bali. Însă vorba multă face vlogul lung, așa că să începem cu subiectul de astăzi, ce să vizitezi în Bangkok. 8 locuri mai exact. 8. Deși am stat 8. Deși am stat 10 zile în Thailanda, ne-am fi dorit să stăm cel puțin o lună, ne-am dat seama că nici măcar o lună n-ar fi suficient. În Bangkok. Ai spus în Thailanda. În Bangkok. Însă există niște lucruri pe care nu trebuie să le ratezi, chiar dacă stai mai puțin, chiar dacă stai mai mult, așa că îți vom lăsa cele 8 locuri pe care nu trebuie să le ratezi. Și Number 1. Cu locul 1. Hop on, hop off, boat pe Chao Phraya River. E destul de ciudat, nu? Că nu e un loc. Dar e o activitate pe care o să faci, e una super interesantă. De fapt îți iei un bilet pentru un ferry care se plimbă pe Chao Phraya River. Costă în jur de 4 euro și ceva. Tu urci, cobori de pe acest ferry. E foarte interesant că sunt și zgârie nori, și locuințe și tot felul de lucruri pe o parte și pe cealaltă a acestui râu foarte mare. E undeva la dimensiunea Dunării, cam așa l-am estimat noi. Da. Multă activitate acolo, multe vase și mai mici și mai mari, există vase pe care poți să iei cina, există tot felul de lucruri interesante de văzut și neapărat să încerci să faci acest tur și dimineața și seara, pentru că e foarte frumos iluminat Bangkokul în timpul serii. Ce ar mai fi de spus despre acest hop-on, hop-off boat este că îți oferă acces la cele mai multe atracții turistice din Bangkok. Așadar, plătești 4 euro și tu pur și simplu mergi la o plimbare, într-o plimbare relaxantă, dar te și oprești la cele mai cunoscute obiective turistice. Deci e așa un 3 în 1, să-i spunem, este musai de făcut. Noi am luat biletul 2 zile pentru că ne-a plăcut enorm, efectiv. Și numai să stai și să te uiți în jur este extraordinar. Mergem mai departe, numărul 2. Înainte să trecem la numărul 2... Cred că este o șaurmerie. Nu, Dani. Hai să vedem, e un muzeu. Înainte să trecem la numărul 2, nu uita să ne lași un like dacă îți place subiectul de astăzi și să ne dai subscribe. Lasă-ne un like dacă îți place shawarma. Tuturor le place shawarma. Asta e. Numărul 2, hai să vedem ce avem, Diana. Numărul 2 sunt templele de pe Chao Phraya River. Pentru că tot am vorbit despre acest ferry, trebuie să vorbim și despre templele pe care le găsești acolo. Care ar fi primul? Predominant în Thailanda este budismul. Templele pe care le vei găsi sunt budiste. O să găsești unele temple în unele temple cu influență chinezească și vei regăsi unele temple 100% pur budiste. Cel mai frumos templu pe care noi l-am văzut, cel mai frumos. Toate au fost interesante pe care le-am văzut. Unele am fi vrut să le vedem, însă nu am reușit din cauza faptului că am fost în perioada Revelionului și erau destul de aglomerate unele dintre ele. Da.
Pe locul 1 care ar fi pentru noi, Diana? Wat Arun, zic eu. Wat Arun. Ce am Wat văzut Arun aici? este turnul. Wat Arun e probabil cel mai popular. E spectaculos. E și cel mai popular, e spectaculos, în special de pe ferii. Deci îți recomandăm să-l vezi, chiar dacă nu vrei să intri neapărat, dar poate că dacă vrei Merită să intri și să intri bine. categoric. Te duci în timpul zilei odată ca să poți să intri, pentru că este deschis doar până la ora 18 sau 17. Și odată și în special dimineața să faci asta? Da, la temple te duci în special dimineața, după care odată o să-l vezi de pe vasul de care îți spuneam, așa în trecere, cum e el frumos iluminat, e impresionant, merită. Da, și seara este spectaculos, deci să faci asta seara. Cel Și de-al doilea templu? Wat Po sau Reclining Buddha, este un templu extrem de impresionant. Noi nici nu am apucat să îl vedem, adică l-am văzut doar de la intrare, pentru că ne-am dus într-un moment în care era sărbătoare în Thailanda. Pe data de 1 ianuarie. Era duminică și zi liberă în Thailanda. Am cumpărat biletul, pentru ei intrarea este liberă la acest templu. Noi ne-am cumpărat biletul, am intrat înăuntru și când am văzut coada se întinde pe sute de metri, probabil chiar 1 kilometru, ne-am uitat așa cam ce este pe acolo, am plecat în cele din urmă și am spus cu altă ocazie vom veni și la Wat Po. Acesta este un Buddha care stă pe cot, practic, este un Buddha care stă pe lateral, are 16 metri înălțime și 46 de metri lungime, este foarte mare, impresionant. Îmbrăcat în aur, adică are o foiță de aur pe el. Da, deci merită să-l vizitezi, dar să fii foarte atent să te duci acolo când nu e sărbătoare la tailandezi, pentru că sunt mulți tailandezi și dacă îi prinzi pe toți acolo, e un dezastru absolut. Alt templu? Alt templu ar mai fi Grand Palace. De multe ori nu se recomandă să mergi în Grand Palace pentru că este foarte mare și greu de ajuns la el, însă noi îți recomandăm o alternativă la Grand Palace și dacă ai văzut alternativa, nu mai merită să mergi clar la Grand Palace, plus că biletul e destul de costisitor, nu, pur și simplu. Și trebuie să-ți aloci o zi întreagă doar pentru Grand Palace. Da, este chiar mare, deși este ușor de ajuns acolo, dar e mare. Cam astea ar fi templele principale. Am mai fost și templul, Diana, am vizitat un templu foarte frumos, nu cred că mai știm cum îi spune. E un templu la care este cea mai mare statuie Buddha din aur masiv. Dani, dar urmează, nu da spoilere. Ok, mergem mai departe. Hai să vedem ce Chiar acum urmează exact despre ce vorbea Dana. Hei, salut, Dani! Salut, Dana! Încântată! Îmi pare bine, ai fost la templul cu Buddha din aur. Numărul 3 pe lista noastră este Chinatown. Noi aici ne-am luat și cazările. Toate cazările noastre au fost în Chinatown. Nu vine așa să vărs o lacrimă când mă gândesc la mâncarea bună din Chinatown. Wow, da. Este un loc greu de digerat, să-i spunem așa, deoarece e un mix, e o aglomerație, sunt mirosuri, sunt toate lucrurile planetei, e foarte multă lume. Însă noi nu suntem fani aglomerații, asta ar trebui ca să o specificăm, însă ce este acolo oarecum e cu totul și cu totul special, e o atmosferă deosebită. De regulă noi ne plimbam 2-3 ore pe acolo, după aia mergeam, ori ne culcam, ori făceam un duș pentru că trebuia să te liniștești, aveai nevoie să te liniștești și apoi reveneam din nou în a doua parte a zilei pentru că nu aveai cum altfel și aici găsești Wat Trai Meet. Acesta este un templu în care noi am stat la câteva zeci de metri de acest templu, practic îi vedeam vârful de la geamul cazării noastre, auzeam rugăciunile, a fost interesant. Aici există un Buddha de 5 tone și jumătate din aur. Are o poveste super interesantă, o să facem un vlog special. Acest Buddha are și o înălțime de 5 metri, deci e destul de spectaculos pentru că totuși e cel mai mare Buddha de aur din lume, deci merită să veniți aici și mai ales dacă veniți în Chinatown, aruncați o fugă și până la Wat Trai Meet și apoi vizitați în continuare Chinatown. Vă putem da și un loc unde e mâncare super bună în Chinatown. Dacă ne întrebați. Da, puteți să ne scrieți în comentarii. Nu ne întrebați, nu vă spunem. Următorul loc, care ar putea să fie ușor pe locul 1 și are clădiri în mărime naturală sau clădiri reproduse în mărime mai mică din toată Thailanda. Unele clădiri pe care le vei regăsi acolo încă există în Thailanda, însă unele dintre ele au fost distruse sau au luat foc în anumite perioade de război sau mai știu eu ce s-a întâmplat cu ele. E un loc foarte bine conservat, are zeci de hectare, nu mai știu. 80 de hectare. Are 80 de hectare, așa că trebuie să-ți pregătești crema SPF, aș zice eu. Apă suficientă, însă vei găsi și acolo. Și răbdare? Multă răbdare. Ți-ar trebui probabil o zi întreagă să vezi așa pendelete tot ceea ce există acolo. Poți să faci vizita cu o bicicletă pe care o poți închiria direct de acolo, o bicicletă electrică
varianta pe care am ales-o și noi, o bicicletă la 2 persoane, deoarece e suficient de mare bicicleta, sau un mini golf car. E cam atât despre aceasta. Cam asta ar fi. Dacă ești fan arhitectură sau chiar dacă nu ești fan arhitectură, acesta este un loc așa în care pot să meargă inclusiv profanii, să spun, deoarece e foarte bine structurat, are tot ce-i trebuie. Așa este. Ce mai trebuia să vă spun despre el este că nu este în Bangkok, este la o oră de mers cu trenul din Bangkok. Se ajunge destul de ușor după ce cobori din tren. Trebuie să iei un metrou, trebuie să iei un Skytrain. Depinde de unde pleci cu metroul. Da, sau poți să te duci și cu un autobuz până într-un anumit loc, după care la final mai ai de mers câțiva kilometri. Acolo este un Songteo special care te va duce exact până în fața locului. Da, dar din nou, poate fi foarte ușor pe locul 1 acesta. Da, nouă ne-a plăcut extrem de mult. Extrem de mult. Și acum haideți să revenim la Bangkok, pentru că acest loc nu era din Bangkok, și ne ducem către piața de flori sau Flower Market, care este cea mai mare piață de flori angro din Bangkok și e incredibilă. Nu știu dacă ai mai văzut o piață de flori până acum, noi nu mai văzusem o piață de flori, este deschisă 24 de ore din 24 de ore, foarte multe tone de flori, să spun așa, oameni care poartă flori din stânga în dreapta, buchete, care mai de care poți să vezi buchete din nuferi, da. Găsești și mâncare aici, noi am găsit niște patiserii super faine, ai ce să faci acolo, nu durează foarte mult și un alt mare avantaj este că ajungi cu hop on, hop off boat. De asta l-am și pus pe locul 1 pentru că ajungi la foarte multe obiective. De asemenea, nici nu durează foarte mult să vizitezi Flower Market, în jur de 2 ore cred că este suficient. Următorul loc. Și anume Floating Market și Train Market. Locul în care noi nu am fost. Ne-am făcut destul de mult temele, am încercat să descoperim care ar fi cea mai bună variantă pentru noi, însă... Ideea este că floating markets există foarte multe în Bangkok, însă floating market unde se mai vinde pe apă direct din barcă, nu mai există decât una și să vă și spun, se numește Dam Noen Saduak, e un nume destul de greu, însă este o piață foarte mare și din ce am văzut noi pe vloguri și am cercetat așa, nu prea merită să mergi. Cel puțin nu ni s-a părut că merită să pierdem o zi întreagă pentru asta. Da, exact, depinde cât de mult timp stai, dacă stai mai mult timp, e categoric ar trebui să ajungi și acolo. Ce ar trebui să mai știți este că există un tour pe care îl puteți găsi și pe internet, în care cuprinde atât floating marketul, cât și train marketul. Train marketul, probabil că l-ați mai văzut, este acel loc strâmt cu cale ferată, oamenii își pun la vânzare pe marginea la calea ferată tot ceea ce au de vânzare, iar când trece trenul toată lumea strânge tarabele. Este un lucru destul de cunoscut, ne-ar fi plăcut și nouă să trăim această experiență, să o vedem, din păcate timpul nu ne-a permis să facem și asta. Da, am ales să facem alte lucruri interesante în timpul scurt pe care l-am avut, deși am avut 10 zile în Bangkok, însă 10 zile e foarte puțin pentru Bangkok. Da. Așadar, am ales un alt market, care este Wang Lang Market. Este o piață mică și cu ce ajunge aici? Hop on, hop off, boat. Da, este o piață, noi am ales o piață care nu este atât de turistică, ne-ar fi plăcut să nu fie atât de mulți turiști, ca să simțim exact vibe-ul real al unui loc de genul ăsta și Wang Lang Market este locul potrivit. Da, am fost și în cealaltă piață. Oh, Doamne! Am ales acest loc după ce am fost în Pratunam Market. Am fost în Pratunam Market, foarte multă aglomerație acolo, multă lume, indieni și toate naționalitățile, tone de haine, toată lumea aleargă, e o aglomerație incredibilă. Da, noi nici măcar nu am făcut față, deci a fost prea greu de digerat pentru că erau efectiv străzi întregi cu mall-uri imense, foarte, foarte greu de digerat, așa că nu faceți ca noi, nu mergeți în Pratunam Market decât dacă chiar pentru asta mergeți în Bangkok sau eu știu. Dacă vă place shopping-ul, puteți să mergeți, vă puneți... Dar fiți pregătiți. Da, o zi întreagă, cred că veți vedea doar 10% din tot ceea ce puteți regăsi acolo. Multă răbdare și spor la cumpărături. Da. De asemenea, în Wang Lang Market îl poți parcurge cam în 2 ore, am spune noi, și vedeți cam tot ce trebuie. Haine, cosmetice, multă mâncare, street food, mâncare locală și ni se pare o variantă foarte bună în momentul în care vii și nu ai foarte mult timp în Bangkok, așa că e așa, primești o esență tare a Bangkokului. Am încercat și câteva prăjituri acolo, chiar mi-amintesc că a fost chiar ok. Ne-a plăcut, sunt câteva lucruri interesante și merită să mergeți, în plus de asta durează foarte puțin. Ce mai avem, Diana? Ultimul loc pe ziua de astăzi. Ultimul loc. Soi Rambutri. Soi Rambutri. Soi Rambutri. Nu mai amintesc ce era Soi Rambutri. Are un vibe foarte special Soi Rambutri. Gata, știu ce era Soi Rambutri. Soi Rambutri este un fel de loc în care se adunau pe vremuri expeții din întreaga lume.
Practic ei veneau aici când am început să fie popular Banana Trip, adică această excursie care cuprinde mai multe zone din Asia. Ei se întâlneau aici pentru a împărtăși experiențe, pentru a-i ghida pe cei care sunt mai noi pe traseu, însă în ziua de astăzi nu mai este nevoie să facem asta, deoarece există Google, există YouTube. Atmosfera este una interesantă. Ce veți regăsi aici? Veți regăsi cam 80% expats, oameni albi, deci nu veți regăsi oameni locali, însă e o atmosferă așa de Spania, de Grecia, da, multe restaurante, terase faine, deci dacă vă e dor de așa ceva, mergeți acolo. Noi chiar am zis că data viitoare ne alegem câteva zile de cazare și pe Soiran Butri. Găsește aici multă muzică live, marihuana la tot pasul, se pregătește inclusiv acolo, poți să testezi tot felul de mâncăruri deosebite, gen viermi, scorpioni, carne de crocodil, toate nebunile în lumii sunt acolo. Bineînțeles că și în Chinatown o să găsești toate aceste lucruri, fără doar și poate, însă sunt foarte diferite. De exemplu, Chinatown față de Soiran Butri sunt două lucruri complet diferite. Da, în antiteză le putem pune, să spunem, da, însă amândouă merită vizitate, fără doar și poate. În Soiran Butri ajungi din nou cu hop on, hop off boat. Ideal ar fi să te duci seara, deci poți să iei ultimul vas, ajungi până acolo și de acolo iei înapoi către casă un tuk-tuk sau un taxi sau un autobuz, ce dorești tu. Și autobuzul roșu ar putea fi pe lista noastră. Da, autobuzul roșu a fost o experiență foarte faină, un autobuz așa fără geamuri, în care șoferii merg într-un fel așa stil nebunesc și e o senzație aparte. Da, e un autobuz care nici măcar în România n-ai mai găsit așa ceva. Mersul cu tuk-tuk-ul, iarăși am înțeles că ar fi interesant. Noi n-am apucat să-l luăm pentru că așa au fost lucrurile. O să vezi tuk-tuk-uri care umblă în stânga, în dreapta, la viteze nebunești. Poate fi destul de periculos, poate adică sigur este periculos. Da, pentru că e multă aglomerație. Poți încerca, nu te duce pe o distanță prea lungă, pentru că probabil vei vrea să cobori mai repede decât ție traseul stabilit. De asemenea, ce ar mai fi cu tuk-tuk-ul este că totul se negociază și prețurile, să știți că destul sunt de măricele. Ca la taxi, adică poți să te duci cu taxiul într-un confort maxim sau poți să te duci cu tuk-tuk-ul unde îți riști puțin viața, pentru că să știți că în Bangkok traficul este incredibil. Da, adică e un oraș mare, foarte mare, foarte, foarte multă aglomerație. Cam atât pentru astăzi. Doar atât? Da, atât. Doar atât, pentru că am stat puțin în Bangkok, n-am reușit să vizităm tot ceea ce ne-am propus. Îți recomandăm Bangkokul fără doar și poate. Noi vom face tot posibilul să ne mai întoarcem și să continuăm cu ceea ce nu am reușit să vizităm. Practic am vrut să facem acest top pentru voi, pentru că ne-ar fi plăcut și nouă să regăsim un top făcut de români, pentru că e foarte diferit ceea ce vrem noi ca români să vedem față de americani sau australieni. Noi cumva nouă ne plac cam aceleași lucruri într-un fel, pentru că avem aceeași educație și aceeași cultură și atunci sperăm să te ajute acest clip. Da, informațiile noastre pot să fie un punct de plecare, iar tu poți să-ți mai personalizezi cu alte lucruri pe care le regăsești și care simți că ți s-ar potrivi ție. Noi am căutat multe alte locuri și am vizitat alte locuri, însă ni s-a părut că acesta ar fi cel mai bun top, așa mai ales că probabil nu vei petrece atât de multe zile în Bangkok și atunci poți să structurezi foarte bine călătoria urmărind acest clip. Ce mai facem? Cam atât. Până data viitoare, nu uita să apeși butonul de subscribe, să mănânci sănătos, să mai urmărești și alte clipuri de ale noastre. Să călătorești. Să-ți faci planuri din timp și ne vedem pe bile de vacanță. Ne vedem pe bile de vacanță.